mare tânie între noi, că cu achimarea senatării Consiliului ne dea difteria, ocazia și moație și de tarna să avzim pe ăstâmșată conferință limba românească, ce-a spune că ea de limba ei și poate să țină conferințe și zboare mult umșate și multe lunze. Eu văd Burescu că la mâine de Verga, că soțul domnul Ian Popor zbură Liga a mâinilor. Nu va intru tu istoria a mâinilor cum să zice Darnauață. O autoritate este mulți oameni de știință și vă da și gânditor. Este lucrul al istorician și gine va da și plin de știință. Eu vă vorbesc într-o realitate de astăzi. Limba noastră este ei. Este ei. Avem voce ori morul tradiționea noastră, avem voce și istoria țădine, susținem. S-a de multul zbor între minoritate. Prinde și o asta este legăță. Altă este catastrofa a mâinilor. Tu ca de stat. Nu vă țem noi, tu ca de stat, ți-a vă da lei. Noi vă țem, ți-a dă noi. Noi știm că s-a dat statul prințescul a mâinile de sânge și paramutul. Și statul țel l avem ca nostru. L avem a nostru. Și vârd de noi nu va ser tu găsi zborășul tu Verga, Alexel Luchescu, că va zice că este minoritate. Ca semn de minoritate, de nicutin de gânduromoplăție, va avem o condiție de minoritate. Și asta nu va vârd de noi aplauze. Centru de identitate. Eu aducescu că la patria marea noastră, toți avem patria. Tu și români. Auzi fiți armânia primești, tu film chiți armânia aproape, tu Românie chiți armânia acolo, noi cum avem cu gâlție. Cum au zis de vânățația neoție, acei priver cu pață bulan, ca de un chim o proiectim. Atunci și fărină de un sat, țintuți armâni. Și acei prieteni să ne achipicim. Identitatea. Eu se pare că nu are lucruri băgăm înainte națională identitate. Naționalismul și națională identitatea când tu ți chiar. De aua și nouă, va fi mai este să fim, va fi de Europa. Și acolo pe Europa, tu nu chirem, când să avem identitatea de cultură, culturală. Este se va ține tu bană, este se ține tu bană, au ajutat 2000 de ani. Noi vedem câte ani de toți ne cheltuim să ne limba. Eu putem dădem susținere. Adică este că Verga ne ajută toți. Și ne ajută o iconă la mâine, ne ajută și grește, ne ajută toți. Și toți sunt aproape pe noi. Avem de 4 ani de oră, se avem de la școală. La școală, la șuțată. Se tem, se învățe, tricură. 3 ani de oră, un secretar de ficeriți, se dați în limba. Și asta este un mult bun semn. Nu avem ceva altul decât o ceea ce zice vechiul prezident al Republicii, Stefanopoulos, când s-a dat în luvară la unul altul. Voi
armânii strânesc limba. Și una altă, cândva niciodată, minte de un meci, un mare gazetă de zi, scoase un bibliu, armânile. Și acolo un ministru armân zice că limba armânească prin de statul grățescu suvează mai bine și subagă la școală. Îmi pare că auați tu schimb de un dor. Și doamna asta să ne să zicem, să rămânem armâni. Și armâni, dar tu colanță. Și va fi un șifare mai buni europeani cum eram de Daia. Armâni de vâră, armâni și încă tucutare. Că aș vrea armâni de tucutare, va lătra cu tarul înainte de 100 de ani. Nu vrea să știu că era un popor ce era pucăniu, ca pipurari, ca chirageați, ca erburi. Este, i-a dat pe lui să aibă esprit cu mildearea, să aibă mildearea ce are astăzi Europa. Și vă ziceți cu slujbă, slujbile mașini puține, zice, dar Dumnezeu Alașcațiun este țărească, unitate, dar la diversitate. Că cascare una limbă. Și o bună noastră, ca de limbă. Cascare în limbă, chiar în multă mare aveare de Europa. Acceptă de solidară. Și câți de noi. Noi cheltușim să ne limba românească, mâine va ține mai bine și limba grecească, și limba grecească, și românească, și toate. Că toate limbile astea va intră sub periclu ca să nu ne avanzăm toți. Mersi mult!